Comisia mixtă însemnând atât directori ai CEO cât și lideri sindicali care nu a reușit să ajungă la o variantă comună privind majorarea fondului de salarii a solicitat și a obținut o întâlnire la Ministerul Energiei. Deocamdată nu se cunosc șansele de reușită ale acestui demers după demisia guvernului, care înseamnă că Ministrul Energiei este și el pe făgaș. Cele patru federații care sunt semnatare ale contractului colectiv de muncă au întocmit o adresă către Ministrul Energiei pentru a interveni și a purta discuții cu dumnealui în sensul creșterii fondului de salarii pentru a putea face echilibrările salariale și aduce salariile la un nivel decent, ținând cont și de segmentul în care aceștia lucrează și de condițiile de muncă. Discuțiile au fost făcute de către domnul ministru Vișan cu domnul Petcu și a rămas ca miercuri la orele 11 să fim prezenți la Ministerul Energiei pentru a purta aceste discuții. E adevărat că la momentul când s-a stabilit această întâlnire era luată decizia cu demisia premierului. Sindicaliștii mizează pe faptul că producătorul de energie din Gorj a susținut sistemul energetic național de fiecare dată, când alte surse de energie au fost depășite de cerere. Șefii organizațiilor sindicale au convingerea că fondul de salarii al companiei va fi modificat în sens pozitiv. Astfel, sindicaliști din patru federații solicită majorarea fondului de salarii, care să permită apoi majorarea reveniturilor în mod special pentru salariații care au cele mai mici salarii în CEO. Rectificarea bugetului care a avut loc în luna octombrie cu cei 24.970.000 și acum vorbim de producția valorică în zona energiei unde este aproape un teravat în plus, care înseamnă 1.000.000 de megawatt la un preț metric de 220. Legislația spune că 80% putem să cerem fondul de salarii. Noi nu vrem atâta. Am solicitat în plus 20.000.000 de ron la fondul de salarii pentru a putea acorda niște salarii decente salariaților din cadrul CEO. Neechilibrarea salarială a fost motivul numeroaselor nemulțumiri din ultimul an.